Nemulțumiți de înghețarea salariilor din aparatul bugetar, polițiștii au ieșit din nou în stradă în mai multe orașe din țară. Alături de ei, la una dintre manifestații, au participat și grefierii, dar și polițiștii din penitenciare. Timp de 2 ore, cât a durat protestul din fața prefecturii Maramureș, polițiștii au suflat într-una din guarne, nemulțumiți de decizia guvernului de a îngheța salariile din aparatul bugetar. Odată cu această decizie, susțin protestatarii, au fost blocate inclusiv niște sume restante care trebuiau achitate polițiștilor etapizat. Protestatarii au explicat că nu își doresc măriri salariale, ci doar aplicarea corectă a legii de salarizare pentru toate categoriile de bugetari. Personalul medical a fost așezat pe grila din 2020, începând cu anul 2018. Cadrele didactice au recuperat din diferențe aproximativ 90%. Personalul din sistemul de ordine publică, siguranță națională, a recuperat până în prezent, în proporție de 45% diferența dintre anul 2018 și 2020. În plus, protestatarii au spus că pe parcursul anului 2020 au lucrat mii de ore suplimentare și au îndeplinit dispoziții care nu se regăseau în fișele posturilor polițiștilor. Și la Galați, polițiștii au protestat în stradă nemulțumiți de legea salarizării. Nu înțeleg de ce unii sunt puși în grila maximă, conform legii de 3 ani, și noi, când ne așteptăm și noi tranșa noastră de 25%, nu mai sunt bani. Noi să ne punem și noi în grila maximă și dacă e să taie, să taie la toată lumea. Nu doar sistemul de apărare și ordine publică. Întotdeauna noi am fost sacrificați. Potrivit unui lider sindical, din data de 11 ianuarie, de când polițiștii au refuzat să mai dea amenzi, cuantumul sancțiunilor a scăzut cu 70% la nivel național.